Și bună ziua YouTube, eu sunt Twitter pe Metindorotaurus și astăzi vom da la plus cercei. Salut, salut. Da, alături de... Mamă, trebuie 2 dinți de orc, fuck. Să intrăm pe Deci nu ăsta. merită, că știu că să te șeze. Asta e, mă, măcar. Eu să știți că eu nu filmez. Eu nu filmez. Măcar am încercat. Mamă, mai am 14 caca. Ce căcat am zis? N-am luat. Ce Ah, te ba, da, am luat. dau? Am puțin lag, dar nu-i problemă. Nu. Ce caut asta la bufan aici? Hai că la faci în moment. Hai să vedem și... Au ieșuat. Fuck. La plus cât e, da, mă? La plus 8. Dar știam că ieșează. Și eu știam, dar na. Disperă astea. Ce trebuie la coi, fie să vedem. Cât ai dat pe ei? 500 de K. A, pe atunci nu a fost mult. Sac ouă și o scoică. Să iau? Nu, că îl fac plus 7 și după aia dă-l măsi. Mamă, mă, si. Iată, lasă asta, îl ținem pe buf aici, că o să ne trebuiască. Ce să dăm noi la plus? Ce să dăm la plus? N-avem ce. Exact. Ieșim de pe bufă. Bun, m-am gândit bine și vreau să mă mut la galbeni. E mai ușor să farmez Și eu. acolo. Da, și ăsta, nebun ăsta. Bossul, mă, bossul. Și mă mut cu totul și aia e. O să bag câțiva bani acum zilele astea. Maxim o săptămână. Tu zici că nu bagi până de 5 mai. Vedem. Când bag. Să mai facem așa un pic de ordine. Și de restul banilor o să vă arăt imediat ce vreau să-mi iau. De 36? Nu e de 47. Prostii. Da. Bun, asta de merg cărțile citite. Mai întreb. Abia acum mai întreb încă două. Dar nu e problema asta, nu știu când. Să mergem să ducem dinții. Poate terminăm misiunea, poate, sper să terminăm misiunea. Sper să terminăm misiunea. Sper să terminăm. Ținem pumnii. Nu ți țin. Nu te îngât. Pe gâții tăi. A ieșuat. Ce, dar încă n-am ajuns. Ah. Pune-mi pare că ieșează. Punem. Pe nimica. Oricum nu-ți mai dau nimica. Ai văzut site-ul? Și din Ce? de orc. Ei, nu-mi dai. Este, bă! Mi-a ieșit, mă duc să iau recompensă de aia, nu recompensă, să iau piatra junghilis. Și am terminat și cu misiunea, dă-o măsa că m-a chinuit. Merge să luăm piatră junghilis, da. Dar știi că nu o să mai ai misiunea dacă te mulți în alt regat, trebuie să iei de la început. Ce cu glumele astea, bă? Fără mișto, tu nu știai. Atunci mă piși pe tine, te muți tu dacă vrei. Ha, bă! Nu mă mai mut, bă, că m-am chinuit cu dinții, mi-au ieșuat să moară Geta. Păi hai că nu scumpi. Dinainte să mă apuc pe sura, făceam deja dinții. De când am făcut level 30. De când te-ai născut. Da, stai să vedem prețioase, era pe aici. Piatra sufletul ieftin, uite. Cred că-s prea departe. Futu, bă, șocul de voastră. Sper că merită 2 caca și, bă, hai să vedem. Bă, astea eșuează și pietrele junghilis astea. Da! Uai de capul meu. Nu, mă, nici nebun. Nu eșuează. Te-ai lăsat de rău dacă ai așa. Nu vă ce. Îmi arunc papucii pe jos. Ce? Nu știu. De-aia cu 1,5 KPM, bă, așteaptă-mă. Plus 7 cu 1,5. Ăștia dacă Uite, faci la porni. plus 9, e 80 de caca pe ei. Bă, dar nu mă lasă, bă, să șterg caracterele lui Manole. Tut. Manolele tău să-ți... Hai să vedem, piatra sufletului Genghis. Mulțumesc, care recompensă îți voi da rețeta. Bine, mă duc la Bogoie ăla. Cine? Mă duc la Bogoie ăla. Du-te, recompensa din partea lui Chembiang ăsta. Ha, Oh. ha, her... Nu pot să citesc numele. Ce zice mine să mă apuc de sarcini? Hai să băgăm timpul Revoluției. Bă, dar trebuie să ies din breazlă când să mă mut. Da, uitam dacă nu dădeam direct. Da, să lași breasla. Bă, las, mă, vreau să fac giveaway.
Vreau să fac giveaway. Giveaway face. Vreau să fac giveaway cu... Ia să vedem, 10 puncte care compensă viteza de mișcare permanent. Bine, ia. Babăzen, hai să-ți mai dau o babăzen, Emile. Da. Oh, uite ce viteză am să moară Jetta. Uai cum merg. Ca Ghițanu. Zici că am papuși de vânt, bă, ești nebun. Chiar? Vorbesc serios. Știi cum trec pe lângă ăștia? Pam, curse. Hai să iau și elelalte. Need for Speed? Da. O să fac giveaway cu contul de 43. 3 era, nu? Da. Și Giveaway facem. Băieții. și șamanca de level 36, tot așa o băgat giveaway. Tot giveaway. Bă, și șaman codai, bă, eu am făcut-o pe aia. Stai. Cât am lucrat eu la ea, mă. Da, ai lucrat foarte mult cu hack. Ia ce avea asta. Mamă. Am crezut că are și necunoștință. Ai găsit oricum nimeni la video. Ce, George, fără hack, mă, ce vorbești prostii? Da. Ești bătut în cap? Îl cheamă, cum te cheamă, bă? Odi 32, nu? Da. Așa te cheamă. Da. Îl cheamă Odi 32, dacă se uită vreun gemel la acest videoclip, poate să-i dea bani. Bă, nesimțitule. Folosește hack-uri. Da, pe Taurus nu folosesc. Glumesc, mă, nu folosesc niciun hack. Poate și frumul ăsta made din nou. Eu vreau să mă fac blond. Hai, attack speed. N-am hack. Trebuie să fac 38 ca să mă fac blond. Hai să rog. Așa. Bă, niciodată n-am știut ce se face cu cufăr argintiu, cu omorul ăsta. Bă, și-am terminat și misiunea. Bă, mor, ești nebun, eu mor. Asta cu Gopaie mă disperă cel mai mult. Am bă, dar nu mă la Gopaie. Așa, și acum haideți să vă arăt ce vreau să-mi iau. Da, păi, nu m-am după mine. Hai gura. Așa. Vreau să-mi iau hai, că e cas. Pe lângă schimbare. Taci un pic, mă. Cas. Pe lângă tinctura regatelor, vreau să-mi iau tinctura. Asta cu 70 de caca. Și asta cu 70. Știe toată lumea ce vrei să zici. Ce-am înțeles perfect. Autorizație pentru leu și să o prelungesc cu încă 30 de zile pe lângă. Cât îți dă ea, bă? Ea îți dă 7 pe la 10 ore. Îți dă 7 zile. Știu. Da, dar știi că autorizațiile pot fi farmate. Da, mă, dar m-am bătut la general de ea în general. Ba da, generalul bestie și mi-au picat vreo 5 sau 6. S-au picat fără număr. Ia uite, bă, că am luat bine piatra sufletului Jinghis. Am luat-o la 2 ca 1,9999. Vai, foarte bun. Și am văzut-o și cu 2,5 caca. Ce? Da, aia. Cu fără ebonită? Da chiar, bă, cu cât se vindea cu fără ebonită? Vreo 6 caca. Ce prost sunt. Glumesc, mă. Dacă era așa, era... să făceai cruce. Bă, ăsta, uite aici, uniformă neagră. Hai să vedem, avem noroc de un... Bă, am crezut că e la 2 bă. Ce prost. Dar de ce am lag? Ai băgat, bă, până la urmă videoclip? Da, l-ai băgat. Ce video? Da, de nu intra? Da, de te plângeai la mine că nu-mi intră video. Da, nu mă plângeam. Nu, să intri să vezi dacă au apărut. 3 zile mi-ai zis. Băi! Și după ce ți-am dat like, tot același lucru ai zis, că dacă intră. Băi! Te-a rugat frumos, dar tu nu vrei, nesimțitul. Ce am făcut? Nesimțitul. Recu de marmă. Ufira, recu. Doar trebuie neapărat imun, să nu mai îmi dea ăștia la duere. Parcă aveai imun. Tu ai imun pe private. Exact. Cum zice? De nu iau stun, mă. Bă, nu iau stun. Am
am dat alți duel, ia să vedem, mai este o trava Eliza, așa. Unde-i Am trava? dat cu ăsta duel, băi, dădeam câte un cap pe hit, ești prost de jos. L-am bătut, Așa mult? da, mă. I-am băgat și Așa mult? critică și pătrundere și toate le-am băgat în Tu el. să dai atâta? Ai visat, George? De 3 ori. Băi, bine? Băi. Bici be bine? Băi, bine? Hai, Băi, taci. bine? Bici be... Băi, be bine? Taci în gâtul tău. De prostălău. Hai să vedem ce-i scrie. Taci? Zi-mă, taci? Așa. Mă, uite pe asta, bă. Am zis că tac? 1,5 KPV, 10 sabie, 15 pumnal, 6 2 mâini pe, și grapei plus 4. Bă, uite, bă, fiera de urs cu plus. Ce să facă? Bă, dar nu, pe ăsta Băi, mi-a picat. colier. Bă, ăsta avea fiere de urs, mă, ești nebun. Uite câte ouă de Paște are. Ce Una, fain două. e ăsta, bă. 6. 1,5 KPV, 3 pătrundere, 10 sabie, regenerare PV și pumnal. Bă, bine, bă. Eu n-am auzit nimic, mai spune dată. Nu contează. Ce aveam? Toate. 15, 15, 15, 15? Da, și PV. Și semi. Slav. Și așa. Era colier. Full. Full bonus. Din păcate avea 6 bonusuri. Și cu 15 și 15 săgeți. Nu. No, da, Ia, eu. ce are ăsta? Știi cum luai 3 tag-ul? Vorbeai cu, știi tu tine. Hai, bă. Imediat ți-l făcea. Taci. Sau lua el. Nu dăm, Să zic nu tu? dăm nume. Nu dăm nume. Asta nu știu. Nu băgăm iară mentenanță. Bă, dacă scrie au mai rămas doar câteva pagini, apoi voi termina de citit. Nimă ăsta mere cu struțul. De prost poți să fii, bă, să mă întreb dacă am struț. Dar nu eu te-am întrebat, Nu, mă. dar nu, tu nu, de level nu știu ce level avea. Bă, de unde? Tu ai struț. Mă întreabă, bă, dar tu ai struț. Da. Ce pe aici, ce avem noi aici? Abia aștept, Știi cum? abia aștept să Da, fac dar tu de n-ai? level. Bă, uite, bă, Betty, de level 1. Tu știi ce rare sunt metinele de level 1? Nu există. Apar doar la eventuri. În fiecare regat apare piatra cu numele. Ies numai câini din ea. Și ce spică ăsta? 5 SS-uri, a? Nu îți pică nimic din ea. E numai una la tot regatul și o bați în jumătate de oră. Ah. Dar atunci de ce are level 1? Merită asta, bă, 3 caca, stai să mă gândesc. Da, o mers, apri ou, bă, și la roșii o mers, sau pe ce regat era el? Apri ou, pe ce regat e? E galben. Nu, s-o duc și la roșii, s-o duc și la albaștri, bă, și o bulit. Ce le dădea în pana mea. Bă, stai, bă, că eu am uitat să fac aici calculul, mă uitam pe geam. Salut, salut. De obicei le zic că ăsta e de level Thunder. N-am bani. Ai fani? Ai fani, George, deja? La 9 abonați deja ai fani. Dăm așa, deci 3, ăsta era 5. Și eu am fani, mă, de-am 4. Merită oare, bă? Nu știu. Nu știu dacă merită, dar le-am luat. Nici nu știu de ce vorbești. Avem 197 de astea. Merită. Hei, mă, cât fână-i, mă, pe... Mamă, arcaș brutal, hai să fugim. Mamă, mi-a dat muie ăsta, bă. Îi zice el salut și fac eu salut. Și zic eu n-am bani și fac ce? Accept și iteme. Dar ce vrei să cumperi? Nu mă, unul de level mic, ci că... Mamă. N-am bani, accept și iteme. Uai, 47 medie, ești nebun? Astea merită cumpărat, dar îi scot eu pietrele dacă îl cumpăr. Bă, m-aș apuca de ninja, îmi place să dau rulantul ori 3. Și m-aș apuca de ninja. Să-l dau un mob așa la level 1. Pam, pam. Da, ce Hai și mie plac. că sunt foarte ieftine itemele de ninja, dar nu prea se găsesc, dar sunt ieftine. Dar Ieftin,
N-am ce să fac chiar în level, să stau să citesc, mai bine stau pe ăsta. Fac... Bă, George, sunt ieftine, dar nu sunt. Nu mă, am crezut că are 15. E. No, bine, hai să încheiem și facem display. Așa repede. Păi da, ce, a fost mai mult de Caterinca, Struț. da, Struțul. Și mulțumesc că m-ați urmărit, pa! When you feel like